haideți să pornim într-o aventură de la începutul acestei săptămâni. Uite, vorbeam cu Dimitria mai devreme și spuneam că niciun vis nu e prea măreț. Trebuie să îndrăznim să ne propunem și astfel de călătorii, de ce nu, în Asia. Și eu vorbeam cu Iulian mai devreme și spuneam că și eu mi-aș dori o călătorie undeva prin Asia, pentru că m-am cam plictisit și eu și Liviana tot ce înseamnă zona asta de... Lasă-mă. Nu, dar chiar tu te-ai plictisit tot Italia, tot Grecia. Da, uite, și eu mă uitam tot către Asia zilele acestea și eu zic să îndrăznim și să ne facem planul de bătaie alături de Corina și de Iulian. Dar, înainte de asta, nu uitați să vă abonați la canalul nostru pentru că ne ajută foarte mult și nu trebuie să faceți nimic, decât să vă abonați și să ne dați un like dacă vă place ceea ce postăm, pentru că noi, evident, pentru voi o facem. Mulțumim frumos oricum pentru cei care v-ați abonat deja și că vă uitați la noi. Iulian, bună dimineața, bine ați revenit. Bună dimineața, dragilor! Ne bucurăm să vă vedem din nou. Și noi, de fapt, eu mă bucur să vă cunosc, pentru că data trecută ați fost alături de Valentin, într-adevăr. Unde erai atunci? Nici nu mai știu. Nu mai știu care a fost ultima vacanță. Octombrie, noiembrie. Nicio problemă, de asta am venit noi să-ți reamintim că e momentul să plec într-o vacanță din nou. Despre asta e vorba. Aș vrea să le reamintim puțin celor de acasă cum a început pasiunea voastră pentru Asia, un continent suficient de interesant, dar puțin tranzitat de către români. Suntem mai mult aici, în zona Europei, asta ne cam pasionează. Așa este. Am observat și noi că oamenii nu prea vor să iasă din zona de confort, de asta noi ne dorim să îi invităm să vină cu noi în vacanțe în Asia, pentru că ce descoperi în Asia e total diferit față de ce poți să descoperi în Europa și noi, pasiunea noastră pentru Asia, am dezvoltat-o anul trecut. Împreună, da. Da, împreună, când am început să călătorim full-time. Noi ne-am întâlnit în Bali, clasica poveste a îndrăgostiților din Europa. Unde te întâlnești în Asia, te întâlnești în Bali. Bali fiind poarta de intrare către Asia, să zic așa, și acolo ne-am hotărât să plecăm în aventura asta amândoi. Deja călătorim full-time de 9 luni. Și ce locuri am descoperit împreună și câte chestii noi am făcut împreună, mi se pare ireal. Cred că într-o altfel de relație mai comună, cred că ți-ar trebui ani de zile să treci prin aceleași lucruri pe care le-ai trecut așa straightforward în toată experiența asta. Și acum, după 9 luni, vreți să luați mai multe persoane alături de voi, nu să vă bucurați doar voi, ca până acum. Chestia care e că după 9 luni noi am strâns o comunitate frumoasă, zic eu, în jurul nostru și vă mulțumim că sunteți alături de noi de 9 luni în călătoria asta și am hotărât să dăm și ceva înapoi comunității. Tocmai de asta am hotărât să facem un grup, să explorăm, insulele Virgine ale Filipinelui, o destinație foarte grea și foarte puțin cunoscută de cei din Europa și vom face asta în mai, va fi, dacă nu mă înșel, în a doua parte a lunii mai, împreună cu 10-12 persoane. Nu vrem să mergem mai mulți pentru că vrem să fie o adevărată aventură, nu vrem să fie o vacanță clasică de grup. Haideți că vă duc eu să vă arăt lumea. Vreau să mergem să vedem lumea, ceea ce este extraordinar din punctul nostru de vedere. Da, și noi ne dorim cumva să le oferim oamenilor niște experiențe unice pe care probabil dacă mergi tu pe cont propriu nu ai cum să le vezi. Și de asta noi facem această vacanță de grup în Filipine, ceea ce e foarte insane, ar spune unii, dar noi avem curajul să facem asta pentru că vrem să încurajăm oamenii să depășească zona de confort și să meargă mult mai departe decât resorturile all inclusiv și vacanțele, cum ai spus și tu, Grecia și Italia. Din experiența pe care ați acumulat-o voi, ce activități v-ați propus să le prezentați celor care vor face parte din acest grup? Mă gândesc și la partea culturală, spirituală, de ce nu multă lume pleacă în zona aceasta pentru meditație, yoga? Legat de treaba asta, pentru că Filipine nu este o destinație neapărat de dezvoltare personală, știi? Asta rămâne pentru Bali, adică următoarele vor fi acolo în zona aia. Deocamdată este vorba doar pur despre aventură, despre insule Virgine, dormit cu cortul pe plaje pustii, un fel de castaway, varianta românească, și asta înseamnă foarte multă adrenalină și aventură. Părțile sau vacanțele care vin la pachet cu dezvoltarea personală vor fi cele din zona de
Thailanda, Bali, dar asta în viitor încă nu ne-am gândit la așa ceva. Cu toate că foarte bună idee, mulțumim frumos! Probabil că mulți oameni se uită acum la voi și spun, mamă, ce tare, ce aș vrea să fac și eu. Dar să dorm cu cortul undeva nu este pentru oricine. Da, ce ar trebui nu să este. pregătească acești oameni care și-ar dori? Ce ar trebui să știe înainte? Da, nu este pentru oricine și de asta încercăm să spunem oamenilor de la început că nu este genul de vacanță de grup pe care voi vă imaginați. Din ce am observat, noi suntem cam primii care ne dorim să propunem oamenilor ceva de genul care chiar e o nebunie, știm și noi că este o nebunie. În principal trebuie să fie oameni care sunt deschiși la aventură și la faptul că mai departe de a dormi cu cortul vine experiența de a cunoaște oameni noi, de a vedea cum locuiesc oamenii acolo și la urma urmei, ce vom vedea noi acolo, cum zicea și Iuliana, acele insule perfecte pe care le vezi pe Instagram, considerăm noi că merită tot efortul acesta. Ținând cont că noi, înainte să ajungem acolo, noi am trecut prin foarte multe întâmplări, Da. la modul că nu aveai apă curentă, nu aveai internet, nu aveai electricitate, nu aveai nimic, deci nu aveai mâncare, nu aveai hoteluri unde să stai, pentru că în partea aia de lume nu există hoteluri. Adică turismul este aproape spre zero acolo. Și atunci să mergi 5-6 ore într-un spiderboat din ăla, pe valuri și doar cu câțiva oameni după tine, cu mâncarea la sufertaș, să zic așa, să o ai și să ajungi pe o insulă din aia pustie și să o ai toată noaptea doar pentru tine. Să te trezești la 12 noaptea și să fii doar tu, stelele și planctonul, înțelegi? E așa ceva extraordinar și noi, trăind experiența asta acolo la maxim, am zis, băi, asta trebuie neapărat să fie împărtășită și cu alți oameni, pentru că nu este la îndemâna oricui să ajungă până aici. Trebuie să ai know-how-ul ăla de acolo. Prima dată trebuie să o faci ca să poți să mergi. Nu există nicio agenție de turism care oferă genul ăsta de servicii, adică nu există, practic. Și noi am zis, hai să dăm altceva oamenilor decât ce ar putea ei să cumpere cu bani. Top 5 lucruri de pus în bagaj pentru astfel de călătorie. Ce ați învățat din propria experiență? Pelerin ar fi primul. Wow, Primul ok. lucru pe care trebuie Exotic, neapărat pelerină să... de ploaie. Asta despre asta, când spui exotic, când te gândești la plajele alea, trebuie să te gândești și că plouă foarte des. Din păcate, e vremea foarte schimbătoare, deci ar fi pelerina, crema de soare, pentru că soarele este foarte puternic și noi ne dădeam, cred că la 2-3 ore cu cremă de soare și cu toate astea tot aveam câteva arsuri. Ce-ar mai fi? Baterii externe? Costumul de baie, Costumul bateriile de baie, externe, da, evident. slipul, foarte important. Da, O pălărie, soare puternic acolo? Și o pălărie, da, și ochelari de soare. În rest, nu e nevoie de prea multe lucruri, pentru că oricum n-ai nevoie. Long story short, când am cunoscut-o pe Corina, ea călătorea cu 35 de kilograme de bagaj într-o vacanță. Corina acum că își face bagajul pentru un an sau pentru 2 săptămâni, ea în continuare are 5 kg de haine Da. și atât. Wow! Adică- Asta e o performanță. Nu, asta zic și eu. Asta zic și eu. Am reușit performanța ca o femeie să călătorească cu așa puține lucruri în bagaj, da. Eu încă sunt la 20-30. Nu nimic, să te fie schimbăm. mult mai ușor Nu cu nimic, 5 te schimbăm kg. noi. Eu sunt mai aproape de Corina, să știi, ca perspectivă. Dar vreau să vă întreb, v-a dus toată această experiență de a călători puțin și în zona de minimalism? Ați constatat că vă trebuie mai puține lucruri în viață să fiți fericiți decât vă imaginați înainte de aceste călătorii? Da, cu siguranță pot să-ți dau chiar eu un exemplu. Înainte să începem toată călătoria asta, aveam, cred că, 10 tipuri de creme. Tu mă înțelegi că ești fată, iar acum cred că am 1-2 pe care oricum o împărțim. Ok. Adică ne-am dat și noi seama că nu avem nevoie de foarte multe haine, nu avem nevoie de foarte multe produse și lucruri materiale, pentru că fericirea și împlinirea vine din altfel de lucruri. Și consider că genul ăsta de conștientizare o poți avea doar după ce vezi lumea aceea. Cumva aici, trăind într-un hype continuu, într-o mișcare din asta, într-o adrenalină a orașului, nu prea ai cum să le înțelegi. Da, nu prea ai cum să le înțelegi. Eu aș vrea să știu așa pe final, repede, repejor, e veșnicul clișeu, vacanțele sunt singurul lucru pe care îl cumperi și care te îmbogățesc. Corect. Da, așa este. Ce bogăție țineți voi în suflet așa mai de preț din tot ce ați învățat în aceste luni de călătorie? Oh, wow! Păi, pentru mine, Spune-le. sunt 2 lucruri foarte importante. Experiența asta pe care noi vrem să o organizăm, locul ăsta unde vrem să mergem și cu oamenii, ăsta a rămas fără doar și poate, pe care îl vedeți și în imagini. Și experiența din Arabia Saudită, iar pentru mine a fost ceva extraordinar șocant, aflându-mă în mijlocul deșertului, efectiv, fără apă, 20 de kilometri pătrați în jurul meu și având o mare piscină albastră unde să mă arunc și să mănânc fructe proaspete
la hotelul ăla mi s-a părut ceva extraordinar, ceva ce n-am crezut că voi trăi curând în viața mea. Iar tu, Corina, repede-repejor? Și eu tot Balabac, Filipine, unde mergem acum, mi-a rămas în minte pentru că știu cât am tras să ajungem acolo și cât de fericiți am fost la final când am ajuns în imaginea alea pe care le vedeți voi acum. Deci dormitul cu cortul, ok? Da. Deci, cu ocazia asta, revenim să invităm pe cei de acasă alături de voi. Vă super mulțumim pentru prezență și vă așteptăm cu drag să mulțumim reveniți. că ne dați ocazia să împărtășim cu oamenii din comunitatea voastră despre ceea ce vrem să facem și pentru asta chiar vă suntem Să recunoscători. vă însoțească din ce în ce mai mulți oameni. Mulțumim tare mult!